uitați că o sosit și schimbătorul de căldură tubular Max Dapra. Această variantă este de inox, nu este pentru apă sărată, are o capacitate de 161 de kW. Este un schimbător de căldură foarte compact, cu racorduri pe flanșă de 63, vine la pachet complet echipat, inclusiv cu racordurile de flanșă, șuruburi, piulițe și tot ce aveți nevoie. Dacă remarcați, are un dop de golire în cazul în care se iernează și se montează pe o instalație exterioară. Totodată vine preechipat cu senzor de flux pentru instalarea și integrarea în aplicațiile de automatizare. Racordurile filetate sunt de 1 țol 1 sfert pentru a putea oferi o putere destul de mare pe agentul termic primar. După părerea mea, este cel mai compact schimbător de căldură care este pe piață la un preț ultra decent. Îl puteți găsi pe site-ul nostru, pe la toapiscina.ro, la secțiunea călzire, schimbătoare de căldură.